Forțele ucrainene cuceresc teritorii ocupate anterior de Rusia în estul regiunii Kharkov, iar orașele Kupiansk și Izium au fost eliberate. Ministrul britanic al apărării susține că pierderea celor două localități ar fi o lovitură pentru trupele ruse, deoarece în regiune se află un punct logistic de aprovizionare al forțelor Moscovei. Forțele ucrainene au preluat controlul în 10 de localități din Kharkov, comunică președintele Volodymyr Zelensky. În acest moment, forțele armate ale Ucrainei au eliberat și au preluat controlul la peste 30 de așezări din regiunea Kharkov. Într-o parte dintre localitățile din regiune, acțiunile de verificare și securizare a teritoriului continuă. Preluăm treptat controlul asupra noilor așezări și peste tot readucem steagul ucrainean și protecția întregului nostru popor. Armata ucraineană a avansat aproape 60 de kilometri față de linia inițială a frontului. Purtătorul de cuvânt al Ministerului Rus al Apărării, Igor Konashenkov, a menționat că ofensiva ucraineană în direcția Nikolaev-Krivoi Rog a eșuat, dar nu a menționat și despre cea din direcția Kharkov. Forțele armate ale Ucrainei au făcut diverse încercări de atac pe direcția Nikolaev-Krivoi Rog, însă fără succes. Au suferit pierderi și și-au retras forțele. Ucrainenii au pierdut 3 tancuri, 4 vehicule de luptă de infanterie și alte 7 vehicule blindate, dar și 2 camionete cu calibru mare. În cele 199 de zile de război în Ucraina, 383 de copii au fost uciși și alți 750 au fost răniți, anunță oficiul procurorului general al Ucrainei. În total, peste 1129 de copii au fost afectați de agresiunea armatei ruse în țara vecină.